Diocelul de Otilia Cazimir, de sub un bulgăre înghețat, cu căciulița albă de zăpadă, un diocel sfios și speriat își scoate căpușorul în vânt să vadă. Ce minunată-i dimineața în crâng și ce călduț și bine e afară, de ce-ar întârzi ea în pământ nătâng când are strani nouți de primăvară? E liniște în jur. Și cel din tâi, și singurel, un firicel de viață. Doar epurașul fără căpătâi se apropie tiptil și iese în față. E foame, însă cum să se îndure? Ești prea subțire, fraged ghiocel, și s-a tot dus. În urma lui, peste pădure, începea ninge încet, încet în el. Iar bietul ghiocel abia se vede prin fulgii moi de puf ce prind să cearnă. Se înalță în picioruș, nu-i vine a crede. Ia uite, frate, parcă-i miez de iarnă! Și căpușorul-i cade ustenit, în vineții de frig se înfioară. Nu-mi pare rău că mor, m-am cam grăbit, dar am adus o nouă primăvară!